Te-ai gândit vreodată că există țări atât de mici încât ai putea să le traversezi pe jos într-o oră? Sau că unele dintre ele sunt mai mici decât un cartier dintr-un oraș mare? Deși par doar niște puncte pe hartă, aceste state au povești fascinante de la bogății incredibile și cazinouri luxoase, până la insule paradisiace și orașe sfinte. Hai să descoperim împreună topul celor mai mici țări din lume și ce le face atât de speciale. Vaticanul este cel mai mic stat suveran din lume, atât ca suprafață, cât și ca populație. Este centrul Bisericii Catolice și reședința oficială a Papei. Deține o economie bazată pe donații, vânzarea de timbre și suveniruri, precum și pe turism. Este celebru pentru Basilica SF Petru, Capela Sixtină, cu frescele lui Michelangelo și muzeele Vaticanului. Monaco este un paradis fiscal renumit pentru lux, cazinouri și stil de viață extravagant. Monte Carlo este celebru pentru cazinoul său, cursele de Formula 1 și yachtingul exclusivist. Deși are o suprafață mică, este una dintre cele mai bogate țări din lume, cu un PIB per capita extrem de ridicat.